Încep știrile Canal D. Și zeci de tineri acuză că ar fi fost mutilate cu creme de față cumpărate de la o vestită farmacistă care își promovează produsele prin intermediul multor vedete din România. Plângerile lor au ajuns la procurori. Le ascultăm în această seară la știri. Scandal cu urmări mutilante pentru zeci de tinere care acuză că au fost desfigurate la față după ce au folosit cremele cumpărate de la o vestită farmacistă care se prezintă și ca dermatolog al vedetelor. Parcă-ți un monstru, spune una dintre fetele care au acceptat să vorbească public. Multe dintre ele au făcut deja plângeri penale, iar la dosar stau atașate fotografii cu un puternic impact emoțional. Uitați, am rămas cu semne. Am numai coșuri. Au trecut 2 ani și puțin de când am folosit aceste produse. Alexandra are 22 de ani și este una dintre sutele de tinere care acuză că i-a fost desfigurată fața după ce a cumpărat și a folosit creme produse de firma unei farmaciste în propria fabrică. Produsele se vând la scară largă, mai ales că sunt promovate contra cost de o grămadă de vedete din România, printre care Dorian Popa, Adelina Pestrițu sau Bianca Drăgușanu. Alexandra povestește că la sfârșitul lui 2018 a fost tentată să încerce și ea tratamentul împotriva acneei. După o consultație online, care de fapt a însemnat trimiterea unei fotografii, i-a fost prescrisă rețeta, odată cu ea și nota de plată, 8.000 de lei. Mi-a dat niște pastile pe care să mi le cumpăr de la farmacie. Mi-a explicat și cum să le iau. Și pe lângă asta o cremă, un demachiant și respectiv substanța retinol, care în mod normal nu se folosește fără SPF. Ea nu mi-a spus chestia asta. Tânăra spune că după 3-4 luni, fața a începuse să arate tot mai rău. Și am spus că e din ce în ce mai rău și că m-am umplut de coșuri. Aveam 2-3 coșuri și am ajuns la 50 de coșuri. Gropi, sânge, fața umflată, nu puteam să mi-o ating. I-am spunea că totul este normal. Speriată și cu dureri care se accentuau în fiecare zi, Alexandra susține că a întrerupt tratamentul și că a fost la un pas să intre în depresie, pentru că nici până astăzi, după 2 ani de când a folosit cremele, tenul nu s-a vindecat. Acum, după ce mai multe tinere au acuzat aceleași reacții, s-a hotărât să facă plângere penală. Am fost la psiholog, a trebuit să duc discuții lungi ca să pot să-mi revin, pentru că m-a traumatizat emoțional, mi-a afectat viața socială și toată lumea se mira de mine ce am pe față și că arăt ca un monstru. La fel se simte și Andra, e din Târgu Jiu și tot de pe internet a aflat de loțiunile minune. Recunoaște că a prins încredere pentru că erau promovate de nume cunoscute, astfel că le-a cumpărat, însă acuză că i-au făcut mai mult rău decât bine. I-am folosit tratamentul 5 luni de zile, în care am văzut că tenul meu s-a distrus din cauza acestor produse. După cum se și vede, încă nu și-a revenit. Și ea a făcut plângere la parchet. De altfel, pe internet s-a format un grup care să adune toate tinerele care au folosit aceste creme și ar fi fost desfigurate. Peste 100.000 de membri s-au strâns, iar fotografiile postate drept dovadă sunt de-a dreptul cutremurătoare. După 2 luni și jumătate în care tenul meu începuse să sângereze, când am început să-i cer explicații pentru ceea ce se întâmplă, această doamnă mi-a spus că am probleme hormonale. Sunt și persoane publice care au reacționat și o pun la zid pe cea supranumită dermatologul vedetelor. Nu are diploma de doctorat. Deci nu poate să interpreteze doctor, să se autointituleze doctor. Da, farmaciștii pot să facă creme. Noi n-am zis niciodată că ea nu are voie să facă creme, dar nu mizerile pe care le face ea. Exact, ea a spus că tratamentul se face în funcție de rețeta medicului. Medicul dă rețeta și farmacistul o prepară după rețeta medicului. Păi ia uite că ea era și medic, ea dădea, ea punea și diagnosticul, făcea și tratamentul. În replică la toate acuzațiile, firma care comercializează cosmeticele a avut o poziție publică prin intermediul unuia dintre artiștii care le promovează. Dorian Popa a fost cel care a arătat lumii unde sunt făcute, în ce condiții, dar și certificatele obținute de patroană care ar atesta calitatea cremelor. Trebuie să vă spun cu mâna pe inimă și cu frica lui Dumnezeu, în timp ce îmi fac o cruce, că le folosesc, fraților. Și trebuie să vă spun iarăși cât se poate de sincer și de umil că absolut tot ceea ce vă arăt mai întâi folosesc. Ferească Dumnezeu
Dumnezeu, de ce aș face chestii de genul, mamă, vinde ceva ce nu testezi, este o inconștiență totală. Acum scandalul va trebui tranșat în urma anchetelor. Au fost depuse plângeri la mai multe parchete din țară, iar procurorii urmează să cerceteze fiecare declarație și, eventual, să facă audieri. Am încercat să aflăm și punctul de vedere al celei care controlează această afacere, însă femeia a fost de negăsit, atât la telefon cât și pe e-mailul companiei sau pe rețelele de socializare.